Заканчиваем. Aplaudați-vă părinții! Cu adâncă plecăciune pentru cele mai frumoase, cele mai scumpe și dragi făpturi pentru fiecare dintre noi, pentru mamele noastre. O baladă semnată de Dumitru Matkovski și o înalță muzica. Dați aplauze autorilor care sunt în nori, care sunt aici în fața voastră. Și noi mergem mai departe, vedem că vă place viața, nu-i așa? De acum altfel, ne place și nouă, de aceea venim cu o melodie care așa și se numește. Îmi place viața, vom cânta și în italiană, da? Ne place la vita, da? Să ne placă viața, că este frumoasă. Dar este frumoasă dacă o facem noi să fie frumoasă, da? Depinde de noi, depinde de noi. Așa, prieteni, după un moment liric venim iarăși cu ritmul. Haideți! Lautare! Короче, моя подруга уже села, потому что мы ее не смогли приметь. Сейчас я ее поищу.
viața, nu?